așa cum am promis, am să vă descriu câteva din aparatele mele achiziționate cu mare eforturi financiare nu de mult. Pentru că lumina este principala mea atracție și cu ea lucrez și sub formă de chi în Reiki și toate celelalte terapii complementare pentru care sunt pregătită prin școlile spirituale, dar lumina primită de la soare, lumina emanată de diferite lămpi, este utilă în ameliorarea stării de sănătate. De fapt, echilibrul de biofotoni din corpul nostru sigur generează o stare de sănătate bună. Dar până acolo trebuie să lucrăm ca să ajungem la acest echilibru. Am achiziționat de curând un ultim aparat, dar nu vă vorbesc încă de el. Să începem cu cel mai simplu. Deci, prin intermediul acestor electrozi, putem lucra cu zapărul. Zapărul acesta este bun, este cu formă de undă pătrată, deci forma de undă corectă pentru sănătate. Am întâlnit zapăre pe piață cu formă de undă ascuțită, care se pare că este formă nocivă. El este foarte important pentru că pe frecvențele emise, prin intermediul electrozilor, distruge virus, bacterii și ciuperci în exces în corpul nostru. Ele există, dar într-un echilibru divin, dacă vreți, și omenirea lor divină. Dar în momentul în care aciditatea corpului crește, ele se dezvoltă haotic și atunci apar diferite afecțiuni. Un alt aparat, deci acesta e numai pentru virus, bacterii și ciuperci. Dar cum lucrăm pe afecțiuni? Pentru 3500 de afecțiuni, doctorul Raif a cercetat îndelung aceste afecțiuni care pot fi rezolvate prin intermediul frecvențelor, este generatorul de frecvențe. Prin intermediul electrozilor sau înregistrate la cască, ascultate la cască, se pot rezolva, se pot ameliora peste 3500 de afecțiuni, pentru că sunt deja organizații care au extins lista inițială a doctorului Raif. Lucrez sigur și cu acupunctorul, electroacupunctorul, pentru că și el este foarte bun în activarea punctelor de acupunctură și pentru că noi nu știm, nu suntem medici acupuncturiști, el își caută punctul de acupunctură și îl stimulează electric. Dar cel mai nou și cel mai special aparat este Luvi-Om. Este lumină, viață, om. Deci lumină pentru viața omului. Acest aparat este o invenție românească. El lucrează, deci acest dispozitiv se plasează pe plexul solar și cristalul pe Sahasrara. Ce face el? Observați că prin intermediul diferitelor frecvențe reechilibrează aura, reechilibrează chakrele, deci vindecă holistic corpul în întregul său. Vreau să vă spun că contribuie și la dezvoltarea capacităților paranormale. Deci, într-un cuvânt, este lumina pentru viață. Frecvențele emise nu sunt nocive pentru om, ba din contră, foarte benefice. În afară de acesta, ultima achiziție, achizițiile sunt de 1000 de euro, este Rainbow, care lucrează cu infraterapie. De ce infraterapie? Recomand infraterapie pentru că pentru relaxarea țesutului muscular, vreau să vă spun că atunci când avem o frică, o spaimă, o emoție, primul lucru care se întâmplă este că mușculeții feței sunt primii care se contractă și uneori avem pareze, de a face cu pareze, sau mușchii din corp. Și poate cei care au constatat acești mușculeți, vreau să vă spun că se dezvoltă și pe o carență de magneziu. Și din măsurătorile efectuate cu analizatorul pe care o să-l prezint special separat, am constatat că toată lumea aproape are lipsă de calciu și magneziu. Și atunci porțile sunt deschise acestor afecțiuni. Infraterapia, prin relaxarea musculară, permite ameliorarea durerilor reumatice, stărilor inflamatorii, nu numai ameliorarea și vindecarea, deci permite ameliorarea prostatitei, probleme ginecologice la femei, probleme de colon, orice inflamație care poate fi în corp poate fi destinsă cu ajutorul infraterapiei.
voi prezenta în alt filmuleț și alt tip de cromoterapie, cromoterapia cu lampa cu lumina polarizată de joasă frecvență. Vă mulțumesc pentru atenție!